Salutare, dragilor, și bine ați revenit pe canal! Astăzi vă invit să descoperim împreună cum putem avea grijă de suflet, minte și corp într-un mod blând și natural. Întotdeauna marea mi-a adus fericire, fără să trebuiască să fac nimic special. E suficient să mă aflu pe malul ei și să o privesc, să o ascult, să mă las copleșită de sentimentul de măreție, de liniștea pe care mi-o inspiră valurile, pe care le asociez în mintea mea cu respirația pământului. La malul mării am găsit un locșor special, care mă inspiră și mă ajută să-mi regăsesc echilibru. Și dacă episodul de astăzi este despre vindecare și echilibru, am ales să vorbim despre meditație, lectură și exerciții fizice ușoare, toate părți esențiale ale procesului meu de revenire la o sănătate de fier. Haideți așadar să începem. Meditația este pentru mine un moment sacru, de reconectare cu mine însă. Atunci când închizi ochii și îți concentrezi atenția pe respirație, parcă tot stresul și agitația dispar. Studiile arată că meditația reduce nivelul de stres, îmbunătățește somnul și chiar ajută la întărirea sistemului imunitar. Este incredibil cum câteva minute de atenție acordată nouă ne pot schimba starea. Și, deși pare simplu, toți cei care au încercat să mediteze știu că nu e așa. Să-ți liniștești mintea agitată uneori pare imposibil. Sfatul meu pentru începători este să nu renunțați. Dacă în timpul observării respirației, mintea fuge departe cu un gând, readuceți înapoi atenția către inspirație și expirație. Faceți acest lucru fără să vă învinovățiți pentru lipsa de voință, fără să vă certați, pur și simplu, cu blândețe, coborâți sub agitația valurilor minții și mergeți în adâncul sufletului vostru unde mereu e liniște. Aș vrea să facem împreună un mic exercițiu de meditație. Așezați într-o poziție confortabilă, fie întinși pe spate, fie în șezut. Închideți ochii. Acum, îndreptați-vă pe rând atenția către părți ale corpului vostru și simțiți cum se relaxează la comanda creierului. Începeți cu tălpile. Mergeți în sus, spre picioare, bazin, zona toracelui. Aici zăboviți nițel și simțiți cum inima se deschide asemenea unei flori. Continuați spre gât, față, simțiți pleoapele grele. Simțiți cum maxilarul se descleștează și găsiți cea mai relaxată poziție a limbii. Inspirați adânc, numărând până la 4. 1, 2, 3, 4. Țineți respirația și expirați încet. 1, 2, 3, 4. Respirați doar pe nas, nu pe gură. Repetați de câteva ori. Simțiți cum tensiunea dispare? Dacă aveți ocazia să meditați în natură, sunetul valurilor sau al vântului poate fi cel mai bun partener. Încercați, chiar și numai câteva minute pe zi. De când am timp pentru mine, am redescoperit bucuria de a citi. Lectura îmi deschide alte lumi și în același timp e o cale de a mă înțelege mai bine și pe mine însă. În vacanța aceasta, al cărei scop este să mă întărească mental și fizic pentru etapa următoare a tratamentului, cea cu intervenția chirurgicală, una dintre cărțile aduse cu mine se numește Fiecare zi e un dar, de Stefanos Xenakis. Știu, sună ca un clișeu, însă cum am primit-o de la o persoană dragă și încurajată de faptul că a fost bestseller în Grecia, am decis că e o lectură numai potrivită pentru locul și momentul ales. Cartea este genul care îți amintește să privești viața cu mai multă recunoștință, să te bucuri de micile momente și să-ți schimbi perspectiva asupra lucrurilor care par la prima vedere banale. Xenakis nu folosește un limbaj complicat, ci scrie așa cum ai vorbi cu un prieten bun, la o cafea. Capitolele sunt scurte, ca o povestioară, dar fiecare poveste transmite un mesaj puternic. Într-un capitol povestește cum un zâmbet oferit unui străin pe stradă i-a schimbat complet ziua. Apoi începe să te facă să te gândești când a fost ultima oară când am făcut eu un gest atât de simplu, dar atât de frumos pentru cineva. Sau mai scrie despre cât de important este să fim prezenți, să savurăm momentele mici, cum ar fi o plimbare liniștită sau un apus de soare. Un alt lucru care mi-a plăcut
este că vorbește despre recunoștință nu ca ceva complicat, ci ca o stare care vine din lucrurile mici. Îți sugerează să mulțumești pentru apa pe care o bei, pentru faptul că poți respira adânc sau pentru oamenii din jurul tău. Pare simplu, dar cumva, pe parcursul cărții, încep să realizezi că aceste lucruri, aparent banale, sunt adevăratele daruri ale vieții. Așadar, este perfectă pentru perioadele în care simți că ai nevoie de un strop de inspirație sau că vrei să vezi lumea cu alți ochi. Exercițiile blânde, cum sunt yoga și pilates, sunt parte din rutina mea zilnică. Nu doar că mă ajută să-mi întăresc corpul, dar sunt și o formă minunată de relaxare. De exemplu, poziția Child's Pose este excelentă pentru relaxare, iar mișcările de pilates îmbunătățesc circulația și flexibilitatea. Aceste exerciții mi-au oferit o senzație de control asupra corpului meu, chiar și în momentele în care mă simțeam vulnerabilă. Nu este nevoie de echipament sofisticat, doar de câteva minute pe zi și de dorința de a avea grijă de tine. Înainte îmi plăcea să trag de mine, inclusiv în ceea ce privea sportul. Alergarea, lucrul la sală cu greutăți erau exercițiile preferate de mine. Cred că avea legătură cu mentalitatea de luptă în care mă aflam atunci. De când cu diagnosticul, aleg să fiu mai blândă cu mine, chiar și în ceea ce privește întreținerea corpului. Nici nu mai am aceeași rezistență, recunosc, în urma chimioterapiei. Ficatul mi-a fost afectat și obosesc mult mai ușor. Dar, sincer, acum îmi și plac exercițiile fizice mai blânde, cum sunt pilates și yoga. Pilates este pentru mine mai mult decât un antrenament. Este un mod de a mă reconecta cu corpul meu. Acest tip de exerciții, deși par blânde, au o putere incredibilă de a-ți tonifia corpul și de a-ți îmbunătăți postura, flexibilitatea și respirația. Ceea ce îmi place cel mai mult la Pilates este că nu e nevoie să fii super atletic sau flexibil pentru a începe. Este potrivit pentru oricine, indiferent de vârstă sau nivel de fitness. Pilates are câteva principii esențiale care fac diferența. 1. Respirația corectă. Este foarte important să respiri adânc, să te concentrezi pe inspirație și expirație sincronizată cu mișcările. Respirația nu doar oxigenează corpul, dar te ajută și să rămâi conectat în prezent. 2. Controlul mișcărilor. Fiecare exercițiu este realizat lent, cu atenție la fiecare mușchi implicat. Nu este vorba despre viteză, ci despre precizie. De exemplu, atunci când faci un exercițiu precum leg circles, concentrează-te să controlezi fiecare mișcare din zona șoldurilor, fără să miști restul corpului. 3. Postura corectă. Pilates te ajută să-ți aliniezi corpul, să-ți întărești mușchii și să reduci tensiunile din spate sau gât. Dacă ai tendința să stai cocoșat, Pilates poate fi o adevărată terapie. Un exercițiu simplu, dar extrem de eficient, este 100. Se începe întins pe spate, cu genunchii îndoiți la 90 de grade, brațele ridicate deasupra podelei și apoi se bate ușor din brațe în timp ce respiri controlat. Este fantastic pentru activarea zonei abdominale și pentru îmbunătățirea circulației. Un alt exercițiu pe care îl ador este roll-up. Practic, te ridici lent din poziția întins pe spate, vertebră cu vertebră, până când ajungi să atingi vârfurile degetelor de la picioare. Este minunat pentru flexibilitatea coloanei și tonifierea abdomenului. Cât de des ar trebui să faci Pilates? Ca orice formă de exercițiu, consistența este cheia. Ideal ar fi să practici Pilates de 3-4 ori pe săptămână, câte 20-30 de minute pe sesiune. Dar chiar și 10 minute pe zi pot face o mare diferență, mai ales dacă ești la început sau dacă ai zile mai aglomerate. Ce e minunat la Pilates este că îți oferă timp să fii prezent în corpul tău. Fiecare mișcare este o conversație între minte și corp, iar rezultatele nu sunt doar fizice, ci și emoționale. Te simți mai puternică, mai echilibrată și mai conectată cu tine însăți. Un alt aspect care m-a ajutat enorm a fost reconectarea cu natura. Timpul petrecut pe plajă, ascultând valurile sau simțind nisipul sub tălpi, are un efect vindecător extraordinar. Indiferent unde vă aflați, vă încurajez să găsiți locuri care vă aduc liniște, fie că este un parc, o pădure sau o simplă plimbare prin grădină. Natura are o energie specială, care ne ajută să ne regăsim echilibrul. Închei episodul de azi cu recunoștință pentru acest loc minunat și pentru voi, cei care mă însoțiți în călătoria mea. Vindecarea vine din momente mici, din liniștea sufletului, din hrana minții și din mișcările blânde ale corpului. Aș vrea să aud de la voi care este locul vostru de refugiu. Ce faceți pentru a vă reconecta cu voi înși vă? Lăsați-mi un comentariu. Împreună putem învăța unii de la ceilalți.
Până data viitoare, vă trimit toată liniștea și căldura acestui loc magic. Zile minunate tuturor și, desigur, enjoy!